Venitul necondiționat și etalonul timp. Încă de la bun început, trebuie menționat faptul că, implementabil în cadrul actualului ecosistem al monedelor fiat, fără acoperire, așa numitul venit de bază necondiționat, Universal Basic Income, cum îl numesc promotorii acestuia, nu reprezintă altceva decât un stimulent pentru lene, pentru scăderea producției, pentru inflație, generând diminuarea productivității și creșterea prețurilor, toate în dezavantajul cetățenilor harnici și cumpătați. Ceea ce aparent poate reprezenta o rețetă sigură către probleme, în măsura în care e implementată corect, o astfel de idee, care nu înseamnă nimic altceva decât monetizarea timpului, poate reprezenta și o nesperată fereastră de oportunitate pentru generarea unui sistem monetar complementar sau alternativ de echilibru. Chiar și la nivel global, nu doar comunitar sau național. Individul își folosește timpul pentru a transforma natura în procesul de creare de bunuri și servicii, pentru autoconsum și pentru schimb. Prin urmare, banii nu pot fi altceva decât echivalentul surplusului, economisirii, capitalului, a ceea ce rămâne după autoconsum. Implicit, cea mai potrivită monedă este chiar timpul, resursă echitabil distribuită, întrucât, dacă evidențiem scriptic, în bancnote sau digital, cele 1440 de minute ale unei zile, ele nu pot fi alocate decât pentru a fi folosite fie conform propriilor dorințe, fie pentru a satisface necesitățile, dorințele altora. În fapt, de-a lungul întregilor existențe pământene, oamenii schimbă între ei timp, utilități reciproce. Bogăția nu reprezintă altceva decât cantitatea de timp pe care omul și-o poate petrece așa cum își dorește. Dacă în cele 1440 de minute nu reușim decât să culegem 1 kilogram de mere pădurețe, nu avem ce oferi la schimb, întrucât vom consuma tot. Dacă însă culegem 3 kg, cele 2 kg suplimentare vor reprezenta capitalul. Deci timpul va avea realmente acoperire în capital. La nivelul unui individ, cele 1440 de minute convertibile echivalează cu 2 kg de mere pădurețe culese și rămase neconsumate, în acest exemplu. Implicit, fie omul obține rezultatul timpului altcuiva în schimbul lor, fie își va folosi timpul de a doua zi pentru a se odihni. Practic, totalul masei monetare va avea acoperire integrală în cantitatea de bunuri și servicii rămasă neconsumată, în capital, așa cum este și normal, aceasta fiind esența banilor. Concluzionând, se relevă astfel condițiile în care venitul necondiționat poate reprezenta șansa unei rearhitecturări corecte, rapide și fără riscuri a sistemelor monetare, fiscale și instituționale. Chiar promotorii ideii de venit necondiționat fac referire la 4 condiții necesare. Să fie universal, absolut toți cetățenii, indiferent de vârstă, sex sau de orice alte criterii, urmând a beneficia simultan și în proporții egale de el. Să fie individual, evidențiat direct în posesia fiecăruia. Necondiționat de un loc de muncă sau de vârstă, de o perioadă limitată sau de vreun alt criteriu. Suficient pentru un trai decent. În afara acestor condiții însă, pentru a implementa o construcție corectă din perspectivă monetară și fiscală, mai sunt necesare alte 4. Să fie generat independent de actualele monede, să funcționeze în paralel cu actualele sisteme monetare și să poată fi folosit opțional de către oameni ca instrument de schimb, totalul sumelor astfel create să reprezinte 100% din masa monetară a respectivei monede,
să fie în posesia, în utilizarea și la dispoziția indivizilor care produc gradual și concomitent monedă prin însăși existența lor, să fie impozitabil la sursă și să existe posibilitatea implicării cetățenilor în alocarea sumelor destinate cheltuielilor comunității, potrivit principiului subsidiarității. 4 au fost. În acest mod, banii astfel creați ar fi inflaționați cu o rată de numai circa 1,5% anual, evoluând în conformitate cu evoluția numărului oamenilor și a speranței de viață a populației. Ar exista un fel de raportare la etalonul timp. În măsura în care producția, bazată pe cerere, ar crește cu o viteză mai mare, probabil că prețurile ar avea o tendință de scădere și invers. În același timp, această monedă și totalul masei monetare ar reprezenta în întregime capitalul existent, iar echitatea în distribuția utilizării resurselor la nivel individual și în timp ar deveni normă, ca și principiul raționalității utilizării resurselor, obiectul de studiu al științei economice. Risipa actuală ar deveni istorie. Sunt Octavian Bădescu, autorul cărții Timpul, resursă și monedă, și vă invit să vă abonați la canalul meu de YouTube.